18 mai 2026 nu este o zi liniștită energetic sub vibrația 24/6. Universul ne obligă să alegem, salvăm relații, proiecte și alianțe sau acceptăm că unele structuri trebuie să se prăbușească pentru a renaște. Iar unele și cardurile trase astăzi spun clar, furtuna nu mai poate fi evitată. Bună, dragii și dragile mele! Bine ne-am regăsit la ediția de astăzi, 18 mai 2026, a rubricii Numerologia zilei. Energia generală a zilei este 24/6. Numărul 24 vorbește despre familie, relații, responsabilitate afectivă, datorii karmice emoționale, protecție, loialitate, dar și control excesiv sau sacrificiu toxic. Astăzi apare nevoia de reconectare, clarificări, vindecare, dar și separări inevitabile dacă adevărul a fost ascuns prea mult. Este o zi în care oamenii caută siguranță, stabilitate, apartenență, validare emoțională, dar paradoxal exact aceste nevoi pot scoate la suprafață frici, gelozii și tensiuni. Runele zilei astăzi au ieșit Agalaz, runa furtunii karmice și a distrugerii necesare. Ceva trebuie să se spargă pentru că adevărul să iasă la lumină. Astăzi se pot rupe alianțe, apar adevăruri incomode, se destramă iluzii, iar oamenii reacționează impulsiv. Hagalaz ne spune să nu controlăm ceea ce universul încearcă să elibereze. Laguz, runa intuiției, feminității sacre și emoțiilor profunde, vine cu mesajul să ne ascultăm instinctul, să evităm manipulările emoționale și să nu ignorăm semnele subtile. Este o zi extrem de sensibilă din punct de vedere energetic. Ghebo este runa schimbului karmic și a relațiilor. Astăzi apar întâlniri predestinate, se reactivează conexiuni karmice, relațiile dezechilibrate devin evidente. Ghebo cere reciprocitate reală. Interpretarea cardurilor oracol astăzi ne-au onorat cu prezența Wolf din Kraft, Begleiter, Helfer und Beschützer. Energia liderului protector se evidențiază instinctul, nevoia de trib, lupii, da, sunt în haită, protecția familiei. Lupul de asemenea este cunoscut ca foarte bun familist și după moartea partenerei, a partenerului nu-și reface viața, dar și izolarea strategică. Lupii singuratici. Unii oameni aleg astăzi să se retragă pentru a-și conserva energia. Din Z108, cardurile oracol ale doamnei Kimberly Aria au ieșit astăzi Iaht și Safire. Au vrut două. Iaht arată lux, libertate și dorința de evadare. Mulți oameni vor simți oboseală față de rutină, nevoia de vacanță, dorința de independență. Dar există și riscul evadării sau o escapadă mică. Safir arată claritate mentală și adevăr spiritual. După cum știm, safirul nu este doar piatră protectoare, ci și întoarce atacul înapoi la atacator. Pentru claritate mentală și adevăr spiritual, în special safirul albastru, mesaj: adevărul devine imposibil de ascuns. Din cardurile oracol, The Quantum Oracle, iarăși au vrut să sară două. Victim Mentality din Consciousness și Intention Peace, care arată o zi de trezire spirituală colectivă din starea de victimă. Da? Mentalul colectiv până astăzi s-a considerat a fi o victimă, dar astăzi lumea, văzând adevărul, își dă seama nu doar că nu trebuie să se raporteze ca fiind victimă, ci să ia atitudine împotriva celor care îi abuzează la nivel micro și macro. Cum am spus, este o zi de trezire spirituală colectivă, mulți oameni realizează cine îi manipulează, văd mai clar relațiile și înțeleg unde își pierd energia. Să ne gândim cum Finlanda și-a dat seama, în urma a ceea ce a pățit Letonia, că aliatul și apărătorul Europei, ZL, de fapt, este teroristul numărul 1 pe care UE îl sponsorizează din banii noștri. De asemenea, al doilea card, Intention Peace,
arată că astăzi intențiile au putere enormă, ce gândești obsesiv poate să înceapă să se manifeste accelerat, de aceea ni se recomandă să revenim la starea de pace. Din cardurile Oracle Transformation Code al doamnei Simone Overat au ieșit două care să ne susțină în această săptămână, nu doar în această zi, contact sur Erzengel Energie, să ne raportăm și să ne sincronizăm cu energia îngerilor, și Schultern, umeri, da? Conexiune puternică ni se recomandă cu energiile angelice folosind aceste simboluri transformatoare. Sunt zile favorabile pentru rugăciune, meditație, ritualuri și vindecare. Dacă ne gândim bine, încă își face efectul luna nouă sau plină. Schultern, Humer, arată cardul poverilor. Mulți oameni simt astăzi responsabilități grele, presiune psihică și epuizare emoțională. Nu purta singur tot universul pe umeri. Acest card cu un cod transformator ne ajută să ne ducem povara mai ușor și să ne eliberăm într-un final. Tot cu luna are legătură. Relații și cupluri. Astăzi, energia zilei 24/6 este una dintre cele mai intense vibrații pentru tot ce înseamnă relații și alianțe. Ce se poate întâmpla? Împăcări neașteptate, Doamne ajută, acolo unde e iubire și se poate, de ce nu? Declarații emoționale, discuții despre viitor, gelozii, posesivitate, asta nu mai e bine, adevăruri ascunse care ies la suprafață. În relațiile fragile se poate intra într-o criză majoră dacă există manipulare, lipsă de reciprocitate și dependență emoțională. În relațiile karmice, activări puternice astăzi, mulți pot simți din partea nu doar a partenerului obsesie, telepatie emoțională, dor de cineva din trecut sau sincronicități. Trecem la analiza sociopolitică globală. Aceasta este o interpretare spiritual-numerologică bazată pe știri publice și tendințe colective, nu o afirmație factuală absolută. Vibrația 24/6 combinată cu Hagalaz indică tensiuni între alianțe politice. M-am spus, conflictul nu doar verbal dintre Finlanda și Ucraina. Presiune pe lideri, scandaluri legate de responsabilitate și bani. Cât noi ne-am ocupat în online cu una cu alta, s-a descoperit că așa zi și bani din safe de care a beneficiat România s-au dus către firme fantomă de apartament, fără angajați, dar cu cifră de afaceri de 700 de euro în condițiile în care la licitații, în condițiile în care ar fi fost corect făcute, ar fi trebuit să fie firme serioase cu angajați și, cum se spune, infrastructură. Da? Deci noi facem drone de milioane de euro în firme de apartament aparținând unor apropiați lideri politici. Asta n-am spus eu, este de la cei de la SNUP în urma unor reportaje. Mai dau și ei informații din când în când. Conflicte între imaginea publică și realitate, asta vedem zilnic în mass media. Se accentuează global polarizarea socială, oboseala colectivă, nevoia oamenilor de protecție economică, tensiunile privind resursele și controlul informației. Pe Șestache, în România, a trecut, se pare, legea Big Brother, care permite, fără niciun control din partea niciunei instituții, ca serviciile de informații să prelucreze cam tot ce avem noi în telefoanele mobile și în conturile Google. Cardurile Wolf și Safir sugerează că apar lideri sau voci independente. Oameni caută figuri percepute ca autentice, scade încrederea în discursurile oficiale rigide. Yacht indică și teme legate de elitism, discrepanțe sociale, discuții despre privilegii și distribuția resurselor. Lagus și consciousness, victim mentality, arată că populațiile reacționează mai emoțional decât rațional, mentalitatea de victimă, crește influența manipulării emoționale în media, dar și intuiția colectivă devine mai puternică. Culorile zilei: astăzi roz pudrat, bleu marin, argintiu, crem, albastru safir și alb sidefat. Cristalele zilei: safir, cuarț roz, selenit, acvamarin, labradorit, ametist.
Talismanele zilei, dacă avem simboluri ale lupilor sau medalioane, runele Ghebo sau Laguz, inimă din cuarț roz, medalion angelic, simbolul infinitului. Frecvențe recomandate 639 Hz pentru relații și armonizare, 528 Hz vindecare, 741 Hz claritate mentală, 432 Hz echilibru emoțional. Florile zilei, trandafir roz, iris albastru, crin alb, hortensie, iasomie. Playlistul zilei, păstrăm azi Lana Del Rey cu Young and Beautiful, Adele cu Easy on Me, Birdie cu People Help the People. Pentru o energie spirituală mai înaltă, Enya cu Only Time, Lorena McKennitt cu The Mystic's Dream. Pentru putere și renaștere, Sia cu Unstoppable și Imagine Dragons cu Believer. Activități recomandate astăzi sunt favorabile, meditația, curățarea energetică, reorganizarea casei, tămuta și mobila, timp în familie, scris intuitiv, terapie, conversații sincere. Sporturi favorizate, yoga, pilates, înot, mers lung, stretching, dans lent, exerciții de respirație. Evităm supra-solicitarea. Previziuni pentru fiecare număr de destin. Destin 1, zi de confruntare între independență și nevoia de iubire. Poți realiza că nu mai poți controla tot. Mesaj, puterea adevărată nu înseamnă izolare. Destin 2, emoțiile sunt amplificate enorm. Posibile clarificări relaționale importante astăzi. Mesaj, nu confunda intuiția cu frica. Destin 3, creativitatea ta explodează astăzi. Atenție la dramatizare excesivă. Cuvintele tale creează realitate. Destin 4, apar responsabilități suplimentare. Poți simți presiune psihică. Mesaj, nu trebuie să salvezi pe toată lumea. Destin 5, azi ai un dor intens de libertate și de schimbare, ceva nou. Posibile tensiuni în relații. Fuga nu rezolvă golurile interioare. Destin 6, ești în centrul vibrației zilei. Relațiile tale devin tema principală. Ca mesaj, iubirea sănătoasă nu cere sacrificiul identității. Destin 7, o zi profund spirituală, cum altfel posibile revelații intuitive. Mesaj, ca de obicei, răspunsurile există deja în tine. Destin 8, probleme legate de control, putere și bani, care astăzi pot deveni evidente. Mesaj, adevărata autoritate vine din echilibru. Destin 9, încheieri karmice și eliberări emoționale. Mesaj, uneori vindecarea începe cu renunțarea. Destin 11, sensibilitate psihică extremă, telepatie emoțională puternică. Mesaj, protejează-ți energia de haosul colectiv. Destin 22, astăzi poți construi ceva important pe termen lung, dar doar dacă renunți la controlul rigid. Mesaj, structurile solide se construiesc cu multă răbdare. Destin 33, zi karmică majoră pentru vindecare și misiune spirituală. Mesaj, nu te sacrifica până la epuizare pentru ceilalți. În concluzie, 18 mai pare a fi o zi a adevărurilor emoționale, indiferent că sunt la nivel micro sau macro. Universul ne arată unde iubim autentic, unde controlăm sau suntem controlați, unde ne agățăm de iluzii și unde trebuie să vindecăm. Hagalas distruge ce este fals. Laguz ne obligă să simțim, iar Ghebo ne amintește. Orice relație dezechilibrată cere recalibrare. O zi frumoasă în continuare, ne revedem, ne reauzim cu bine și mâine la numerologia zilei.